Domnul să vă binecuvinteze și să aveți parte de iertarea de păcate și mântuirea în dar. Amin. Puneți mâna, Doamne, și tămăduiește suflete și inimi care se zdrobesc. Să te înduri de aceia care plâng într-una și-n grea suferință pacea n-o găsesc. Șterge, Doamne, lacrimi care curg șuvoaie, spune doar o vorbă celor întristați. Scapă-i, Sfinte, Doamne, că ei sub povară, zac de multă vreme și-s nemângâiați. Căci este un singur Dumnezeu și este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos. Amin. Te îndură, Doamne, de acei ce așteaptă în durere mare, ce-i frământă greu. Viața le amară și nu au pe nimeni, doar pe Tine, Doamne, Sfinte Dumnezeu. Șterge, Doamne, lacrimi care curg șuvoaie, spune doar o vorbă celor întristați. Scapă-i, Sfinte, Doamne, că ei sub povară, zac de multă vreme și-s nemângâiați. Singurul care ne poate ierta de păcate și care ne poate oferi mântuirea este Domnul Iisus Hristos. Astăzi este posibil să-ți fie ultima chemare. Ne asculte, Doamne, te rugăm fierbinte, treci prin adunare cu balsamul Tău. Iată plâng bolnavii, mângâie, Iisuse, dă-le vindecare, căci ești Dumnezeu. Șterge, Doamne, lacrimi care curg șuvoaie, spune doar o vorbă celor întristați. Scapă-i, Sfinte, Doamne, că ei sub povară, zac de multă vreme și-s nemângâiați. Șterge, Doamne, lacrimi care curg șuvoaie, spune doar o vorbă celor întristați. Scapă-i, Sfinte, Doamne, că ei sub povară, zac de multă vreme și-s nemângâiați.